Cu toții putem da uneori de situații neprevăzute în grădina noastră. În cazul meu de față, eu aveam o alee aici, a trebuit să fac un gard, pentru că câinii efectiv îmi distrugeau gazonul, îmi distrugeau grădina și aveam probleme. Și așa am gestionat astfel situația. În momentul în care am făcut acest gard, am fost nevoit să tai o parte din coroana acestui pom. Cel puțin pe partea aceasta, oarecum am rărit-o, am chelit-o. Iar din punctul meu de vedere, aceasta poate fi generată sau catalogată drept o situație puțin mai neplăcută. Ce trebuie noi să facem dacă avem neapărat nevoie sau s-a rupt o parte din tulpina pomului și ne rămâne foarte multă vegetație pe contraparte, partea opusă. Trebuie să venim și să facem niște tăieri. Niște tăieri prin care noi vom reuși să echilibrăm pomul pentru a nu se duce sub greutatea rodului, sub greutatea vegetației în partea aceasta și acolo unde nu mai are ramurile respective, nu mai are contragreutate, să rămână gol. Noi vom face niște tăieri prin aplicarea regulilor normale de tăiere la pom, prin care vom secționa și vom intra mai mult în partea aceasta de vegetație, astfel încât să echilibrăm oarecum pomul. Este un măr, soiul Florina, anul nou de viață, rodește foarte bine, este sănătos, este imun, este plantat pe un portaltoi sălbatic de către mine. Aici portaltoiul nu și-a mai făcut foarte bine treaba, a impregnat o capacitate mare de lăstărire a altoiului și din acest caz, în această situație, sunt oarecum nevoit de fiecare dată să intervin agresiv în interiorul pomului. Acum că am mai intervenit și partea cu gardul, va trebui de asemenea să lucrez. Chiar dacă vom face niște tăieri de care suntem nevoiți să facem și o să intrăm mai mult în structura pomului, vreau să vă explic din nou cam ceea ce fac, astfel încât poate veți întâlni vreo situație de această natură și veți fi nevoiți oarecum să procedați la fel ca și mine. Și primul lucru pe care îl fac pentru a avea o vedere mai bună asupra pomului va fi să elimin ca de fiecare dată toți acești lăstari de tip lacom, adică acești lăstari care cresc vertical de nebuni, sunt de vigoare mare și așa mai departe. Probabil că ați văzut în fiecare material că eu atunci când tai nu intru cu foarfeca în pom, tai și de mâna aceasta nu mă folosesc. Nu. Eu de fiecare dată când intru în pom, prind ramura pe care o tai. Din două motive. Prima este că o scot din coronamentul pomului în momentul tăierii, o arunc și văd exact ce am lăsat în urmă și unde mai trebuie să intervin. Dar în al doilea rând vă explicam eu într-un material cum tăiem corect cu foarfeca horticolă pentru a nu o strica. În momentul în care am prins și încep secțiunea, aplec un pic această ramură spre contralama foarfecii și atunci tăierea este una curată, una simplă, nu ne deteriorează pomul. Și de aceea eu vă sfătuiesc pe dumneavoastră, pe cât posibil, să țineți cu mâna ramurile pe care le luați din coronament și să le scoateți în momentul tăierii, pentru că vă ajută pe dumneavoastră. Veți avea o vedere de ansamblu mult mai bună la tot ceea ce se întâmplă în coronamentul pomului. De fiecare dată v-am spus să începeți cu lăstarii lacom. Este mult mai ușor pentru dumneavoastră dacă sunteți începători și n-ați făcut chestia asta, că în momentul în care eliberați toate aceste creșteri verticale, fie că au anticipați lăstari anticipați, adică lăstari care trebuiau să apară anul viitor, adică să nu vă speriați, să nu credeți că lăstarii lacom sunt numai cei drepți, vertical, perfect, nu. Poți aibă și aceste creșteri anticipate pe ei, pentru că au avut hrană suficientă, au avut lumină, ei dezvoltă acești anticipați. Ei, există posibilitatea să începeți și din extremități să lucrați pentru a vă putea apropia mai bine de trunchiul pomului. Dar dacă nu stăpâniți foarte bine tehnica, rămâneți la această parte și dați jos toți acești lăstari de tip lacom pe care îi întâlniți în coronamentul pomului, pentru că vă este mult mai ușor. Dragilor, după cum vedeți, am rezolvat problema
lăstarilor de tip lacom, acele creșteri din partea de sus, acelea verticale. Ați văzut că în cazul acestui pom am avut și creșteri verticale cu anticipații, chiar dacă avea niște ramificații în partea superioară, tot lăstari de tip lacom sunt, pentru că aceștia cresc vertical. Am mai rămas aici în prelungirea acestor șarpante niște ramuri care ați putea spune că sunt lăstari de tip lacom, dar de fapt de drept nu. Ele sunt niște elemente de prerodire. Sunt niște zmicele pe care le folosim în prelungirea șarpantelor. Dar așa cum v-am spus în material anterior, dacă pomul este spre maturitate, mai are puțin și atinge maturitatea, noi nu mai permitem prelungirea acestor șarpante sub nicio formă. Și tot ceea ce vom face va fi să ne uităm pe ramura principală, acolo unde se duce, să găsim un element de trecere, adică undeva unde pomul ar putea să continue să gestioneze această sevă pe care o trece și pur și simplu să scurtăm din această zonă. Ia să vedem, este cam groasă, dar eu zic că merge. A mers, da? Și cam așa vom proceda. Adică nu vom mai da voie acestor ramuri de semischelet să se prelungească, să se ducă în prelungire. Nu. Noi le vom scurta la un element din acesta de prerodire, la o ramură de vigoare mai mică, în special îndreptată spre orizontal sau cât mai mult spre sol, astfel încât seva să nu mai treacă și să rămână această zonă. La fel facem pe tot cuprinsul pomului. Mergem în toate extremitățile coronamentului și facem acest lucru pe tot cuprinsul lui. Deci pur și simplu nu mai dăm voie ca aceste șarpante să se prelungească. Le scurtăm la elemente de prerodire, unde poate să țină foarte bine sev, să consume ceea ce pomul trimite. La fel o face și în acest caz. Unde întâlnim pinten sau burse, lăsăm, nu ne atingem. Unde avem elemente de prerodire, ca aici, avem țăpuș în această zonă, secționăm. Și la fel mergem și procedăm în toate zonele din pom. Este imposibil să nu găsiți un element din acesta structural care pur și simplu poate să preia toată seva care vine din pomul dumneavoastră. Uitați cum este cazul aici. Avem 1, 2, 3, 4 elemente. Venim și facem scurtare în această zonă. La fel și în această zonă. Aici, de fapt, de drept avem un conflict. Va trebui să mergem și să scurtăm mai sus. Aceasta, faptul că ne calcă, va trebui să o scurtăm sau să o eliminăm total. Și cred că o elimin total, să o las. Și la fel, mergeți și vă uitați unde aveți aceste conflicte, unde întâlniți aceste situații și le gestionați cât mai corect și cât mai ușor posibil. Aici v-am spus mai devreme că am o problemă cu coroana. O să lăsăm mai multă creștere. O să fac niște scurtări pentru generare de creșteri noi în partea aceasta pentru a garnisi această zonă unde am fost nevoit să intervin oarecum. Astfel că voi alege muguri care merg spre exterior în zona în care am eu nevoie. Atât în partea de sus a coronamentului, cât și în partea de centru, cât și în partea de jos, vom face aceleași scurtări, aceleași lucruri. Deci vom gestiona pe cât posibil situația astfel încât pomul dumneavoastră să devină cât mai roditor, dar totodată să facem niște tăieri destul de bune. Aici, de exemplu, avem un conflict care nu-mi place sub nicio formă și voi veni și o voi îndepărta total aceasta de aici. La fel și în cazul de față. Voi lăsa în această zonă și astfel am rezolvat și conflictul. Chiar mai fac o scurtare în această parte. La fel putem să mergem pe următoarele șarpante. Vedem că aici avem burse, cad cât de cât, mă ajută și dacă mă ajută o să merg să fac o scurtare din această zonă, las elementele din această parte și rezolv conflictul cu asta care urma
să calce. Chiar dacă este o ramură care mi-ar putea fi de ajutor în anumite situații, aleg să rezolv acest conflict. Și așa mă uit cam pe unde mai întâlnesc astfel de probleme. Să rezolv aceste conflicte într-un mod cât mai pașnic. Mai puteți întâlni aglomerări, cum aveți în această zonă, pur și simplu la fel, tăierile acestea de transfer fac minuni, vă ajută foarte mult să gestionați situația care se întâmplă în pom și astfel dumneavoastră puteți să stimulați nu numai creșterea pomului, dar puteți să aveți rod în el fără nicio problemă. Am putea spune că tăierile pe care le facem azi sunt niște tăieri de stimulare a dezvoltării unor elemente structurale de rod. Putem spune că sunt tăieri de întreținere, pentru că întreținem deja structura pomului care a fost creată de-a lungul timpului, dar totodată mai putem spune că facem și niște tăieri de maximă necesitate, așa cum ați văzut cazul mai devreme cu acea zonă de unde a trebuit să intervin coroana. La fel cum am spus mai devreme, intrați și în partea de sus a coronamentului, vedeți unde aveți creșteri care vă deranjează și care trebuie eliminate în totalitate. Și după cum vedeți, dragilor, pomul este gata. Am dat toată această încărcătură jos, am eliminat lăstarii de tip Lacom, am redus din partea inferioară a șarpantelor, le-am dus mai aproape de trunchiul pomului. Acestea fiind niște operațiuni care se fac în general la pomii fructiferi. Rodul trebuie să-l ducem cât mai aproape de trunchiul acestor pomi pentru a putea fi susținut mult mai bine. Am dat o simetrie, am dat un nivel anume, am lăsat toate elementele structurale de rod, iar acolo unde am avut elemente de prerodire, acele ramuri de vigoare mai mare, denumite micele, care mi împânzeau tot coronamentul pomului, am făcut o rărire drastică, astfel încât să creez un raport corect între partea de vegetație, adică partea frunzelor, unde se sintetizează hrana pomului, unde au loc toate procesele, și partea de fructificare. Așa că, totodată, făcând aceste lucrări, mi-am rezolvat și problema cu poarta, adică am generat o presiune oarecum pe centrul pomului, urmând să stimulez creșteri în acea parte, și pomul nostru este gata de a pleca în nou start vegetativ. Iar dumneavoastră, dacă vă confruntați cu această situație, puteți să faceți la fel ca mine. Să căutați să reduceți din partea care v-a rămas mai bogată, astfel încât să creați o greutate simetrică pe toată structura pomului și totul este minunat. Așa că până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!